găsit la o nouă ediție a emisiunii Subiectul Zilei. Vorbim astăzi despre concertul de joi susținut de maestrul Ilarion Ionescu Galați. Rămâneți în continuare alături de noi. Vreau să-l introduc puțin concertul din săptămâna aceasta. După două concerte dedicate dezideratului arădean Arad Capitală Culturală 2021, în care am avut ca oaspete pe maestru Roberto Salvalaio, două concerte, unul cu muzică europeană, a fost vorba de o seară de muzică de operă italiană, și în joia imediat următoarea am gândit un program cu muzică extraeuropeană, am avut muzici din Mongolia, din Argentina, din Cuba, din Norvegia, a fost Grieg și un minunat tedeum de Dvorak, iată muzică din Cehia. Așadar, săptămâna asta, și mă apropiu de întrebarea pe care mi-ați adresat-o, prezența maestrului Ilarion Ionescu Galeaț la Arad. De data asta n-a venit singur, astăzi a venit și fiul domniei sale, este vorba de Florin Ionescu Galeaț, și împreună cu orchestra noastră am gândit un program destul de generos, lucrări de Pergolesi, de Tartini, Rossini și, desigur, punctul culminant al serii va fi Sinfonia 4-a în fa minor de Tchaikovsky. L-auzeam pe colegul meu și domnul director al Filarmonicii vorbind despre săptămânile trecute, când director aici, când dirijor al orchestrii era maestru Roberto Salvalaio. Laio, da. După cât am auzit, era domnia sa este și directorul orchestrii operii din Ulaanbaatar. Și mi-a făcut mare plăcere pentru că la Ulaanbaatar, în 1962, eu am avut 6 recitale de vioare în compania unei foarte reputate pianiste pe vremea aceea, Irina Botez, colegă de mea. Și mi-aduc aminte de această țară minunată și plină de istorie, de publicul care era acolo și care era mare receptor de muzică europeană. Mi-a făcut plăcere și am auzit că s-a cântat și muzică mongolă aici și cred că era foarte interesantă această muzică, mai cu seamă că iau un limbaj deosebit de interesant, așa, deosebit total de chinești, pentru că tot în perioada aia am fost și în China ca solist, am cântat. Revenind la minunata orchestră din Arad, cu care am contacte de până 1959-60, când aici era dirijor permanent Ian Cugohus și avem o grămadă de prieteni în orchestră, sigur publicul arădean își mai aduce aminte, cei care se mai vârstici, și de Fatiol, și de Krijanovski, și de doctorul Capdebo, și de o grămadă de muzicieni de primă mărime. Și orchestra care a dispus atunci ca și acum de o sală extraordinară, așa cum este sala din Arad, întotdeauna a avut și public și m-a impresionat întotdeauna publicul arădean. Este o mare avantaj să fie aproape de Viena sau aproape de Budapesta, nu? Și când București este mai aproape de Sofia și Istanbul, asta e adevărat. În fine, revenind la amintirile mele, am cântat aici concertul de Shostakovich, am cântat concertul de Veniavski, am cântat și cu Hus, care era un foarte bun dirijor, elev al maestrului Silvestri. Silvestri a dirijat de multe ori aici, pentru că el a fost mult timp profesor la Târgu Mureș. Și orchestra a avut și o reputație internațională, cum are și acum, foarte bună. Și vorbind despre concertul de săptămâna asta, pe care am onoarea să-l dirijez la invitația conducerii orchestrei și a instituției, e vorba despre această o sonată de Rossini din cele 6 sonate a 4 pentru orchestră de coarde scrisă de Rossini când avea aproximativ între 15 și 20 de ani avea Rossini, când le-a scris toate 6, le-a scris într-o după-amiază pentru 4 prieteni de-ai lui care erau instrumentiști italieni și el însuși era un foarte bun violonist, mai cu seamă că a scris enorm de multă muzică și de operă și de muzică simfonică și de
muzică vocală, a scris enorm de multă muzică. E, sanata este foarte frumoasă și este de suficient de grea, de dificilă pentru orchestra de coarte, cu solo-uri la violoncel, la contrabas, o sonată foarte interesantă, sunt toate șase. Am avut bucuria să le cânt la, în orașul Pesaro, orașul unde s-a născut Rossini, la primul festival Rossini, până 1900, nu mă știu minte, până 1965-68, așa ceva, a fost primul festival Rossini la Pesaro și orchestra pe care o dirijam, e orchestra din Brașov, a fost invitată la acest festival, care, pe urmă, s-a dezvoltat și a ajuns acum unul din marile festivaluri mondiale, europene și mondiale și un festival foarte apreciat pe malul Mării Adriatice, pe Pesaro. După acest concert, a cărei recenzie a făcut-o foarte bine cronică înainte de concert maestru Galați, ne vor mai rămâne două joi pentru luna martie, în care avem programate două concerte pentru fiecare dintre cele două joi. Un concert în care avem o invitată din Canada, o pianistă foarte tânără, care va aduce concertul numărul 1 pentru pian și orchestră în mi minor de Chopin. Dirijorul acelei seri va fi maestrul George Cristian Iagu, dirijorul nostru permanent. Și pe lângă Chopin vor fi lucrări, am încercat să facem un program romantic, lucrări de semnate de Mendelssohn, este vorba de Uvertura Hebridele și Bizet, Arlesiana, două suite pentru orchestră. Luna martie se încheie în data de 27 martie cu un concert la Filarmonică, este vorba de o seară de operete. Ca în fiecare an programăm și o astfel de seară. Uneori este în apropierea carnavalului, perioada fashingului. De data asta puțin mai târziu, vom avea de la Pitești invitat maestru Tiberiu Oprea cu doi soliști care vor aduce arii de Strauss, de Lehar, de Grigoriu și alți compozitori. Acel eveniment va fi, ca și anul trecut, puțin mai deosebit, va fi în colaborare cu agenția de modeling Angels Agency și va avea loc pe muzica orchestrei, parade de modă, parade de tot felul de rochii mai avantgardiste, în contrast cu muzica secolului 18 în vieneză, 19 când a fost scrisă. Merg puțin mai departe și în luna aprilie, chiar la începutul lunii aprilie, vom avea pentru prima oară la Arad o operă, vom face Don Pasquale,
o versiune în concert a operei lui Donizetti. Pentru acea operă l-am invitat pe dirijorul de la Cluj, de la Opera Maghiară din Cluj, dar și de la Opera Română. Este vorba de horvat Iosef. Și încet, încet o să ne apropiem de două vârfuri ale stagiunii, ale actualei noastre munci din filarmonică. Va veni concursul internațional de canto, Alexandru Fărcaș, care se va afla la prima ediție la Arad, un concurs care sperăm să aducă participanți din Europa, din Italia, din Germania, de la universitățile și filarmonicele, operele din România, dar având în vedere relațiile ce avem cu maestru Salvalaio, mizăm și pe o prezență extraeuropeană, de ce nu concurenți din Asia, din Mongolia, din Japonia, pe unde maestrul are legături. Urmează în luna iunie festivalul de muzică americană și jazz, care zilele astea s-a definitivat programul. Și vreau să spun, și cu asta vreau să termin, în contextul Arad Capitală Culturală 2021, încerc să văd înainte și să mă gândesc că în 2021, ca turist european care vreau să viziteze orașul capitală în acel an, din punct de vedere muzical, o să am toate oportunitățile în ceea ce privește muzica cultă, muzica serioasă. În 2021 va fi Toamna Muzicală Arădeană, un festival atunci deja ajuns la ediția a 10-a. Voi avea de ales, dacă sunt pasionat de muzică de jazz și muzică americană, să vin în luna iunie în Arad și să ascult muzică americană, pentru că Festivalul de Muzică Americană și Jazz va fi la ediția a 9-a. Dar, odată cu acest an, concursul de canto, dacă vreau o competiție și vreau să ascult soliști tineri și care vor să se evidențieze în cariera lor, o să am ocazia să vin să particip la concursul internațional de canto Alexandru Fărcaș. Așadar, trei oferte mari pentru un Arad care vrea să fie capitală culturală și, din punct de vedere al muzicii, spun eu că stăm foarte bine. Maestre, chiar am definit parametrii următoarei intervenții. În acest context de capitală culturală europeană și cu moștenirea pe care o are Filarmonica din Arad, cu experiența dumneavoastră, ce credeți că putem defini ca și deziderat pentru următorii ani? Ce rol va avea cultura, ce rol va avea muzica în construcția acestei structuri durabile? Perspectivele, după cât spune domnul director, și perspectivele, după câte se văd planificate, sunt de cele mai fericite. Dar să vedem că până atunci mai sunt ani și dacă Dumnezeu îmi dă sănătate să rezist până atunci, că mai am 3 ani și mai fac 80 de ani, am să fiu fericit să asist măcar la aceste manifestări culturale extraordinare și îmi pare bine că Aradu pășește pe drumurile drumurile astea fericite a unei perspective, unei capitale culturale. Din punct de vedere al evoluția culturală în România, lucrurile sunt puțin mai, nu sunt foarte vesele, pentru că atâta vreme cât fondurile sunt, câteodată sunt foarte diminuate și problema învățământului muzical, asta este o problemă foarte complicată și de ajuns de gravă în momentul ăsta, pe care eu am ridicat-o și la Ministerul Învățământului și la Ministerul Culturii, perspectiva elementelor care vor înlocui generația asta, generația de mâine, nu sunt dintre cele mai luminoase și ar trebui să ne gândim la lucrul ăsta. Pe timpuri, adică în anii 70, 75, 65, 70, erau niște servicii în Ministerul Culturii și în Ministerul Învățământului care prevedeau ce nevoi vor avea orchestrele de elementele respective. Mă rog, lucrurile s-au transformat foarte mult și au luat alte aspecte, dar sperăm că lucrurile vor merge spre bine și mă bucur din tot sufletul că ceea ce spune domnul Alin Băcean, directorul Filarmonicii, să sperăm că măcar dacă jumătate vor înfăptui, tot va fi bine. În ceea ce privește concertul de joi,
nu știu când faceți dumneavoastră emisiunea, dar partea întâi a concertului, azi v-am spus, este vorba despre o sonată de Rossini, care, după care va urma tot un program italian, două concerte pentru vioară, unul de Pergolesi și sonata Trilul Diavolului de Tartini, pagina solistică va fi susținută de violinistul Florin Ionescu Galați, o coincidență de nume între mine și el. Sper că programul să aibă succes. Partea a doua este o simfonie, poate una dintre cele mai cunoscute simfonii de Tchaikovsky, care este și una dintre cele mai grele, pentru că măsurile astea ternare cu subdiviziuni ternare sunt foarte grele. Și am avut foarte mult de lucrat cu orchestra și orchestra a răspuns foarte bine și este o orchestră care își dă toată silința să urmeze sfaturile șefului de orchestră pe care o dirigează. 2 ani de zile durează reparația acestei săli, să sperăm că sala va fi de nou aptă pentru concerte, cu scaune adecvate, cu scena adecvată din nou pentru concerte. Așa că nu vă doresc decât numai să vă bucurați de ceea ce faceți aici și publicul, care este un public priceput, numeros și amator de concerte, să se bucure de succesele acestei minunate instituții. Da, uitați asta și pe urmă sunt aici poza lui Rossini și cele 6 sonate, care se cheamă sonate a 4. O vioară, vioara 2, vioara 2, violoncel și contrabas. Și noi o să cântăm sonata a 3, adică aceasta este sonata a 3-a, asta e a 2-a și asta este a 3-a. Imediat. De asta este sonata. Asta vom cânta noi. Sonata a 3-a. În do major. Locuri mai sunt și cu siguranță maestru Galați are fanii dânsului în Arad, să spun așa, carisma și plăcerea dânsului de a dirija și de a fi la Arad, cu siguranță va transmite o stare de bine și o muzică special aleasă pentru a-i se potrivi atât maestrului, cât și, nu e coincidență de nume, fiului său, care este un violonist foarte bun și suntem onorați să-l avem ca invitat la Arad zilele acestea cu ocazia concertului de joi. Așadar, melomanii arădeni sunt invitați la un concert în familie, da? Doi protagoniști pe scenă, dar și în familia filarmonice. Atât pentru astăzi. Nu uitați, joi, ora 19, concert cu maestrul Ilarion Ionescu Galați la Filarmonica Arădeană. Numai bine!